Piața de mărfuri din municipiul Buzău a intrat recent în reabilitare. Este un proiect asumat de către administrația piețelor, susținut de către primăria Buzău. Piața de mărfuri pe care încercăm să o modernizăm, deci va fi multă schimbare aici, dar în timp vor fi multe schimbări și în piața centrală și în toate piețele. Vom avea o nouă piață de flori. Un alt proiect care ar putea fi implementat în curând face referire la modernizarea pieței de flori, dar și a pieței centrale. Suntem în parcul de pe lângă Biserica Sfinții Îngeri. În spate avem piața de flori. Avem un proiect foarte interesant aici. Avem un proiect, de fapt, pentru toată piața, inclusiv pentru toată piața, pentru că chiar în locul în care sunt, vom avea o parcare cu 3 etaje subterane, o parcare de 500 de locuri, vom avea camere frig, vom desfința strada locotenent Godeanu, iar accesul se va face prin subteran, inclusiv cu lifturi, legumele, fructele, surplusul de alimente care alimentează piața, posta în aceste camere frig care vor fi înființate. Parcarea din fața mea, din fața de la McDonald's, de aici va fi desființată și la final vom avea în întregime parc 100%. Deci deasupra parc, dedesubt mașini. Deci ne-am apucat de lucru și sper în câțiva ani să avem acest proiect care cu siguranță va ajuta mic și la aprovizionarea pieței centrale, dar și pentru tot ceea ce înseamnă centrul municipiului Buzău. Așa cum vă spuneam, avem multe proiecte de îmbunătățire a pieței, dar o parcare este necesară pentru că în această competiție dintre supermarketuri și piață, momentan a câștigat supermarketul pentru că are asigurate și foarte multe locuri de parcare. Sunt multe proiecte, bineînțeles, nu pot fi făcute toate odată, dar ni le propunem, bineînțeles că va dura, dar trebuie să vă anunț, trebuie să vă informez despre proiectele viitoare ale orașului nostru. Problema parcărilor în municipiul Buzău este una stringentă, care a iscat discuția aprinsă în spațiul public, iar proiectul de amenajare a unei parcări subterane în centrul orașului este răspunsul administrației locale la cele sesizate.